Acest psihopat și-a făcut misiunea de a trimite 100 de băieței pe lumea cealaltă, doar că nu îngropați în sicrie, ci aruncați în canale în formă lichidă. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Videoclipul de astăzi mi-a făcut stomacul să se întoarcă pe dos, așa că vă propun să lăsați mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! În decembrie 1999 ne ducem în Pakistan, în Lahore mai exact, care este acest oraș destul de mare, unde oamenii, părinții în general, se duc să creeze o viață mai bună pentru familiile lor, pentru că în perioada aia în Pakistan, sistemul, autoritățile și tot felul erau foarte corupți și nu o ducea nimeni bine financiar. Bine, erau câțiva oameni care o duceau bine financiar, vă puteți da seama. Dar în acea lună, în 1999, în Lahore, secția de poliție primește un pachet în care era un jurnal de 32 de pagini cu niște poze atașate, iar în acest jurnal era o mărturisire din partea unui psihopat și detaliu cu detaliu cum a ucis 100 de băieței în 147 de zile. Și toți acești băieței aveau vârsta între 6 și 16 ani. În această confesiune, mărturisire de 32 de pagini unde era detaliu cu detaliu, a spus că el a trebuit să facă 100 de victime ca să facă 100 de mame să plângă, așa cum a plâns și mama lui când a fost arestat pe nedrept și că el a vrut să trimită 100 de băieței pe lumea cealaltă, doar că nu în sicrie, ci aruncați în canale, în formă lichidă. Și în caz că sunteți confuzi, așa cum ați fost confuz și în primul minut din acest videoclip, când zice formă lichidă, se referă la faptul că efectiv îi lua acasă, îi tortura, îi agresa, îi ținea captiv pentru luni bune la rând la el în casă, ca după să îi bage în aceste butoaie albastre. Știți butoaiele alea în care se face vin la noi la țară? Dar acele butoaie de plastic albastre cu acid clorhidric și tot felul de acizi diferiți. Le băga corpurile acolo, iar în maxim 12 ore deveneau o formă lichidă și inițial le arunca în wc, doar că vecinii se cam plângeau de miros, așa că ajungea să îi arunce într-un lac. Victimele erau în mare parte băieței care trăiau în condiții mizerii. Ba erau afară la cerșit, ba nu aveau părinți, ba familia i-a dat afară din casă, ba ei au plecat afară din casa lor, dar au fugit de acasă și erau efectiv băieței care dacă lipseau, dispăreau, nu prea îi căutau nimeni sau chiar dacă îi căutau, poliția nu făcea absolut nimic în legătură cu asta, pentru că în acea perioadă erau aproximativ 5.000 de băieței și fetițe pe stradă care trăiau în niște condiții teribile. Așa că automat foarte mulți adulți profitau de ei, ba îi luau și foloseau ca sclavi, ba îi luau și îi agresau. Din păcate, asta era o perioadă foarte, foarte teribilă pentru Pakistan, în 1990. Nici acum nu sunt atât de ok, dar în perioada era efectiv teribil. Și tocmai realizat că este primul caz de pe canal din Pakistan. Bine, eu am sărit puțin înainte, să ne întoarcem înapoi, da? Practic, el îi ținea captiv câteva luni, îi agresa de nenumărate ori, îi tortura în modul ăsta, după care când se plictisea de ei, îi strangula, îi tăia în bucățele și îi băga peste noapte în acest acid și după care îi arunca în râu sau în lac. La sfârșitul jurnalului a spus că el a făcut tot lucrul ăsta ca să dovedească oamenilor, să arate oamenilor cât de tâmpit este acest sistem, judiciar. Judiciar este un cuvânt juridic? Sistem juridic, judiciar, ați înțeles ideea? Da, trecem peste. Și cum sistemul ar trebui să protejeze toți acești băieței, iar dacă se duc acasă la el și a pus frumos adresa în acel jurnal, vor găsi toate dovezile de care au nevoie în casă, ca să confirme că tot ceea ce a spus în aceste 32 de pagini este adevărat. Și oricum să nu se chinuie să-l găsească, pentru că el se va arunca într-un rău ca să-și ia viața, pentru că misiunea lui s-a terminat. Asta a fost planul lui de la bun început. A vrut fix 100 de băieței și după să se arunce. Efectiv, atâta a fost viața. Asta a fost misiunea lui. Automat autoritățile se duc acasă la el, care este acest apartament, bat la ușă, casa este goală, avea lacăte la ușă. Bineînțeles că intră înăuntru și descoperă că acea casă aparținea unui bărbat pe nume Javed Iqbal. Haideți să vă spun cine este Javed al nostru, În perioada aia el avea 38 de ani, dar haideți să ne ducem puțin în copilăria lui. El era al 6-lea din familie, iar mama și tatălui erau niște persoane foarte stabile financiar. Tatălui a muncit toată viața lui ca să reușească să le ofere un viitor strălucit. Și Javed era efectiv cel mai iubit dintre toți, cel mai pupat în să spun așa, că altă expresie nu găsesc în momentul ăsta. Și la 20 de ani a primit cadou 2 vile și tatălui i-a deschis acest business ca să-l aibă pentru viitor. Și de ce i-a dat 2 vile? Păi una să locuiască în ea și cealaltă să o folosească așa cum vrea el. Ba nu știu, să o dea în chirie, să-și folosească pentru business, poate vrea să-și mai deschidă un alt business. Pur și simplu era în caz de orice. Javed, bineînțeles că s-a mutat în vila mai mare și cam ăsta era momentul
în care părinții lui au început să pună presiune pe el că trebuie să își găsească o soție și să le ofere un nepot. Pentru că i-a dat toate lucrurile astea, da, l-au lăudat toată viața lui, a fost pupat în toată viața lui. Acum trebuie să le ofere și lor ceva, nu? Bineînțeles. Dar Javed al nostru nu voia să se căsătorească. Nu voia să-și găsească o femeie pentru că, vreți să ghiciți? Lui nu-i plăceau femeile, îi plăceau băieței. Cam asta este perioada în care Javed adună un băiețel de pe stradă, să spunem așa, un băiețel care avea 8 anișori și îl ia la el acasă, da? Îi oferă haine, îi oferă mâncare și cel mai important îi oferă un acoperiș deasupra capului. Acest băiețel fugise de acasă și locuia pe străzi pentru că situația de acasă nu era atât de ok. Iar în timp ce el avea acest băiețel la el acasă, părinții au amenințat de ceea ce caut, l-au amenințat practic că vor să facă o căsătorie aranjată. Pentru cine nu știe ce este căsătorie aranjată, deși mă îndoiesc, este practic când părinții îți găsesc o femeie ca să te căsătorești cu ea, sau bine, dacă ești femeie, îți găsești un bărbat și practic tu trebuie să te căsătorești cu această persoană, da? Neapărat. Așa că Javed a zis, nu mă căsătoresc cu cine vreți voi, nu mă interesează, o să-mi găsesc singur o nevastă. Așa că presat de familie, se duce la acest băiețel pe care l-avea în casă și realizează că acest băiețel avea o soră mai mare, care și ea tot așa locuia pe străzi. S-a dus la această soră mai mare și a spus, măi fată, am 2 vile, am bani, am un business, hai la mine acasă, ne căsătorim, am nevoie de o nevastă. Și fata bineînțeles că voia să scape de pe străzi, așa că s-a dus și s-a căsătorit cu Javed. A avut și o fetiță, dar după ce a născut această fetiță, totul s-a dus de răpă, nu mai putea să stea în aceste condiții, pentru că practic Javed s-a căsătorit cu această fată ca să îl țină pe fratele ei în casă și să se folosească de el. Ei au divorțat, fosta nevastă a luat fata cu ea, a plecat, dar băiețelul încă este în casă. Și familia încă nu realiza ce se întâmplă. Nu realiza că omul ăsta nu mai are copil lângă el, nu mai are nevastă, ce se întâmplă, se duc la el acasă și în momentul când ajung la el acasă, realizează că Javed nu numai că nu mai are soție, nu numai că fata lor, da, nepoata lor nu mai este acolo, dar în punctul ăsta el locuiește cu alți 7 copii în casă. Sub vârsta de 10 ani, luați de pe străzi, care au fugit de acasă, care poate au fost dați afară din casă, care poate nu aveau familie în punctul ăsta, nu aveau părinți, erau orfani. Și părinții lui Javed erau ceva de genul, ce Doamne iartă-mă se întâmplă, de ce ai atâția copii? Și el a spus, nu, eu am grijă de ei. Uitați, am atâția bani, înțeleg că nu mai am soție, înțeleg că nu mai am propria fată, dar eu încerc să am grijă de ei. Logic vorbind, dacă stai să te uiți din afară, da, la această situație, practic vezi acest bărbat care are bani și ia niște în grijă, practic i-a adoptat. Asta până să afli că peste câteva luni, da, un băiețel de 14 ani, care provenea dintr-o familie destul de ok financiar, s-a dus la părinții lui și le-a spus că Javed l-a agresat și l-a ținut captiv în vila sa. Automat, autoritățile vor să se ducă la Javed acasă, dar ceea ce nu știe lumea este că Javed avea prieteni în poliție. Și tot publicul, da, toată comunitatea s-a enervat la culme, pe bună dreptate, și au vrut efectiv să îi dea foc. S-au dus la căuta peste tot, i-au bătut la ușă și practic nu dădeau de el. Îl căutau peste tot, nu îl găseau nicăieri și au ajuns să îl ia pe tatăl și pe fratele lui mai mic, să-i ducă la secția de poliție și practic să îi aresteze, să-i țină în custodia poliției ca să-l facă să se predea. Au trecut 7 zile, tatăl și fratele, și nu știu cum să vă zic, dar în momentul în care ești în arest, poliția te bate de te rupe. Acolo, cel puțin în perioada aia, dacă erai în arest și trebuia să faci ceva, dar trebuia să, nu știu, să mărturisești ceva sau să dai niște detalii, efectiv te torturau până reușeau să scoată ceva de la tine. Și dacă nu reușeau să scoată ceva de la tine, te omorau și aia era. Vai, mi-aduce aminte de vremurile lui Ceaușescu. Nu eram în viață în perioada aia, doar că citeam despre lucrurile astea recent. Mama lui, bineînțeles că a fost devastată și dezgustată când a aflat ce a făcut fiul ei, dar mult iubit, vă rog, foarte mult. Și a venit cu brilianta idee să se ducă la el acasă, unde știa că locuiau 7 băieței, să îl ia pe unul dintre ei, să îl ducă la secția de poliție și să le spună polițiștilor că dacă arestează acest băiețel, Javed sigur o să iasă din gaura de unde se ascunde și o să se predea poliției. Bine, mult spus predea. Au arestat acest băiețel, Javed a venit la secția de poliție ca să ia înapoi și polițiștii erau ceva genul, ok, îl eliberăm, dar tu trebuie să te predai. Așa că zis și făcut, s-a predat, a fost arestat, bineînțeles că a fost bătut și a recunoscut până la urmă ceea ce a făcut, dar nu știu cum să vă zic, eu nu înțeleg cum funcționează sistemul acolo, sinceră să fiu, nici măcar nu prea am citit de cum funcționează sistemul din Pakistan, mai ales prin anii 1990, dar practic ceea ce s-a întâmplat, a scris o scrisoare pe care a dăruit-o familiei acestui copil și a împărțit aceste flyere, să spunem așa, în care el își cerea scuze public de ceea ce a făcut și a fost băgat după gratii pentru 6 luni de zile și după a fost eliberat. Asta a fost pedeapsa lui, măi, fraților. Deci eu nebunesc. 6 luni pentru că ai ținut în casa ta captiv un băiețel de 14 ani și l-ai agresat
în tot timpul ăsta. Dar da, trecem peste asta, nu este highlight-ul poveștii, ceea ce s-a întâmplat după ce a stat în arest în aceste 6 luni. Părinții erau ferm convinși că toate astea s-au întâmplat pentru că el nu are o nevastă. Așa că ce se întâmplă? Îl obligă să-și caute din nou o nevastă, pentru că, na, dacă are o nevastă acasă și poate, nu știu, le fac din nou un alt nepot, pentru că celălalt nepot nu se știa unde este în punctul ăsta, sigur nu o să mai fie atras de băieței, nu o să le mai facă absolut nimic și na, vă dați seama. De data asta, tatăl lui, care era într-o situație deplorabilă pentru că a fost ținut în arest și bătut împreună cu fratele mai mic al lui Javed, a făcut un atac de cord și i-a spus lui Javed: măi, această femeie o iei, te căsătorești cu ea, nu mă interesează. S-au căsătorit, această femeie a născut un băiețel și după ce a născut, s-au despărțit. Au divorțat, femeia a luat și a plecat. Vreți să știți de ce? Pentru că lui Javed îi plăceau băieței. În 1992 este punctul în care tatălui face un alt atac de cord și moare. Și, sinceră să fiu, cam el era singura persoană care mai ținea legătură cu Javed, pentru că restul familiei era dezgustată de ceea ce a făcut. Și pentru că nu mai era acest părinte care să-l țină sub papuc, acum el era liber. Putea să facă absolut ce vrea și nu trebuia să dea explicații nimănui. Așa că după ce și-a primit moștenirea de 3 milioane de rupees, care sunt foarte mulți, n-am stat să calculez, foarte mulți bani, ok? Și a deschis un business. Vreți să știți care era business-ul? Era practic acest magazinel, o să zic un fel de arcade, nu știu cum se zice în română, iertați-mă, ok? Dar e practic acest loc unde poți să te joci jocuri video și clienții care erau targetați erau mai exact băieței. Și nu avea nevoie de acest business ca să facă bani. Avea foarte mulți bani. Avea 3 milioane de rupees, 2 vile, mașini și tot ce avea nevoie, doar că el avea nevoie de acești clienți fideli ca să, nu știu, de ce avea nevoie de ei. Și faza era că acest business nici măcar nu făcea profit, pentru că el dădea foarte multe discounturi acestor băieței. El avea niște clienți preferați, să spunem așa, le dădea jocuri pe gratis, îi lăsa să intre acolo fără să plătească și faza era că acest business, da, acest arcade, era fix lângă casa lui, lângă una din vile și el avea o metodă prin care ademenea acești băieței la el acasă și mai exact, haideți să vă spun, da. El se ducea la acest arcade, da, era acolo zilnic de dimineață până seară și se uita la toți acești băieței care veneau acolo să se joace și avea o metodă prin care el scotea 100 de rupees din buzunar, care ar veni în ziua de astăzi vreo 50 de lei, să spunem așa, și arunca pe jos. Țin să vă reamintesc că aceasta este o zonă în care sunt foarte mulți băieței fără bani. Îi arunca pe jos, fără să pară că i-a aruncat, da, să pară că i-a scăpat. Se uita să vadă care din acești băieței lua această bancnotă de pe jos, după care se întorcea înapoi și zicea: hei, cred că cineva mi-a luat niște bani din buzunar sau cred că mi-au scăpat niște bani din buzunar. I-a văzut cineva? Și toți băieții dădeau din numeri, inclusiv băiețelul care ar fi luat acea bancnotă. Dar Javed, știind cine a luat această bancnotă, îi lua și controla pe toți, da? Și se ducea în special la acest băiețel care ar fi ridicat bancnota și îi spunea că trebuie să-l controleze. Găsea această bancnotă și zice: hei, tu ai furat, trebuie să te duc dincolo, adică la el în vilă, și să te controlez, să te dezbrac din cap în picioare, să fiu sigur că nu ai mai furat ceva de la mine. Cred că vă dați seama unde duceau aceste controle, la niște oribilități, efectiv. A reluat legătura cu familia sa în perioada asta și familia lui a aflat că el încă are băieței la el în casă. Avea, nu știu, majoritatea timpului, de fiecare dată când venea cineva la el acasă, stăteau acolo vreo 7, 8, 9, 10 băieței, 10, 11, 12 ani. Efectiv, nu era unul care să fie mai mare de 16 ani. Și când familia oripilată de ceea ce se întâmplă acolo, conștientizând că el a stat după gratii, pentru că un băiețel, da, care era la el în casă, erau ceva genul: băi, omule, am crezut că ți-ai învățat lecția. Și Javed era ceva genul: nu mai, băieței ăștia mă ajută la treburile casnice, da, îmi fac de mâncare, îmi fac curățenie și eu, la schimb, le dau un acoperiș deasupra capului. În fine, asta a fost justificarea lui, vă dați seama. Și acum probabil vă întrebați: băi, chiar nu știa nimeni ce se petrece acolo? Adică chiar nu știa nimeni că băieții care se duceau la acel arcade ajungeau să fie abuzați? Și adevărul este că extrem de multă lume știa ce se întâmplă acolo, foarte multe familii nu-și mai lăsau băieții să se ducă la acel arcade, dar problema era că majoritatea băieților, v-am mai spus, erau băieți de pe stradă, erau băieți care pur și simplu voiau să vină să se joace și tu, ca părinte, nu prea poți să îl ții în frâu atât de mult pe cât crezi și mulți dintre părinți au fost mituiți, da, au primit foarte mulți bani de la Javed ca să nu se ducă să depună plângere împotriva lui. Trecem mai departe și ajungem la momentul în care Javed avea 35 de ani. Mama lui se îmbolnăvește și are nevoie de îngrijire și cam asta este punctul în care el se decide să ia acest băiat de 18 ani la el acasă și să îl agreseze
Când s-a trezit dimineața, bine, mult spus, s-a trezit dimineața, s-a trezit din bătaie, pentru că, efectiv, după ce a făcut ceea ce a făcut, acest băiat de 18 ani l-a bătut atât de tare încât i-a spart maxilarul și capul și a trebuit să stea la spital 3 săptămâni. Și asta era perioada în care mama lui s-a îmbolnăvit din ce în ce mai tare și el, pentru că era la spital, dar nu putea nici măcar să mai meargă, nu a putut să-i ofere îngrijire și mama s-a murit. Asta l-a distrus, efectiv l-a distrus și după ce s-au întâmplat toate lucrurile astea, a ieșit din spital și a realizat că trebuie să-și plătească toate facturile de la spital, pentru că toată cealaltă parte de familie nu mai vrea să aibă nimic de a face cu el și nu vor să-l ajute. Așa că trebuie să vândă una dintre vile, mașina, toate business-urile pe care le avea și a rămas cu bani cât să poată să se întrețină și cu această vilă care era deja plătită oricum. Ăsta este punctul în care ceva s-a schimbat în Javed, pentru că el nu mai avea bani, nu mai avea părinți, nimeni din familia sa care a mai rămas nu mai voia să vorbească cu el pentru că erau dezgustați de el și și-a făcut o misiune în cap să se răzbune pe lume. Toate lucrurile care s-au întâmplat au fost din vina lui. Nu înțeleg de ce vrea el să se răzbune. Nu înțeleg de ce a ținut morțiș să dea vina pe cineva când el pur și simplu așa și-a așternut și așa ar fi trebuit să doarmă. Așa că în 1998 și-a pus planul în aplicare la care a stat să gândească o leacă și s-a decis că vrea să omoare 100 de băieței. Probabil vă întrebați de ce 100. Nu știe nimeni. Pur și simplu a vrut 100 pentru că așa i-a zis o voce din cap. A zis nu, la 100 mă opresc și atât, se termină misiunea. Acum că v-am zis cine este Javed, haideți să ne întoarcem la prima parte a acestui videoclip, în care autoritățile se duc la el acasă. Intră înăuntru și primul lucru pe care îl observă este că miroase groaznic a mortăciune. Se uită în stânga și în dreapta și realizează că peste tot sunt poze cu diferiți băieței în diferite ipostaze indecente. Sunt și poze normale, dar doar cu băieței ăștia. Și fiecare poză are câte un bilețel de desubt în care scrie cine este acest băiat, de unde l-a luat, ce a făcut cu el și practic toate detaliile pe care putea să le dea la adresa lui. După care merg puțin mai înăuntru și în această cameră descoperă niște butoaie, da, acele butoaie albastre, cu acidul clorhidric înăuntru și niște rămășițe de la un băiețel care în punctul ăsta erau aproape lichide. Au găsit peste 100 de hăinuțe și perechi de papucei de la toți acești băieței care au fost luate de către autorități și au realizat că practic psihopatul nostru tot ceea ce făcea era să țină toate suvenirurile de la toate victimele lui, dar tot ceea ce putea, toate detaliile, doar corpurile lor veneau aruncate în canal, da, în râu, în lac, oriunde putea ca să scape de ele. Și întrebarea este, unde, Doamne iartă-mă, este Javed? De unde îl luăm? Automat toate aceste dovezi, da, hăinuțe, poze, papucei, tot ceea ce puteau să aibă despre toate aceste victime au fost duse la secția de poliție și s-a făcut un anunț public ca toate familiile care știu că le-au dispărut băieței în ultima perioadă să vină la secția de poliție și să vadă dacă recunosc vreunul din băieței din poze sau vreo hăinuță și s-au recunoscut în jur de 80 de băieței din cele 100 de victime. Știți că la sfârșitul acestui jurnal el a spus că se va arunca în acest lac, da, în acest râu, nu mai țin minte dacă era lac sau râu, nu contează. Practic, oamenii mei s-au dus la acest râu și au început să îl caute, scafandri, efectiv plase, bărci, să îl caute pentru că erau ferm convinși că Javed și-a terminat misiunea, da, de omorât 100 de băieței și că acum și-a luat viața și s-a aruncat în acest lac. Nu au găsit absolut nimic, s-a deschis cea mai mare vânătoare de om din întreg Pakistanul și după câteva zile de căutare, Javed intră în acest magazin de ziare și se predă. El a spus în felul următor: eu sunt Javed Iqbal, am ucis 100 de băieței, am venit să mă predau. Urăsc lumea asta, nu mi-e rușine cu ce am făcut și sunt pregătit să mor. Și nu regret nimic, by the way. आपने 200 बच्चे क्यों नहीं कत्ल किए 100 क्यों इंतकामन कर रहे थे ना इंतकामन कर रहे थे मेरे पास आज भी इतने पैसे थे कि मैं ये सिलसिला जारी रख सकता था। कितने पैसे अगर कल को आप जो जितने मारे हैं उनमें से 3-4 बच्चे घरों को वापस आ गए फिर आपका सारा ये कोई नहीं आएगा। किस तरह आप कहते हैं कोई नहीं आएगा? शाहीन साहब किस तरह कहते हैं? A stat câteva ore bune în șir să stea de vorbă cu cei de la ziare ca să le explice tot ceea ce a făcut și a spus că eu puteam să omor 500 de băieți, dar m-am oprit la 100, așa că vă rog foarte mult, da? Luați-vă de polițiști că nu m-au oprit în timp. Și după ce a fost arestat, pe lângă el au fost arestați 3 băieței, da, unul de 13, 15 și 17 ani, cel de 17 ani îl cheamă Sajid. O să vorbim imediat de el. Și a mai fost arestat un bărbat în vârsta de 3
30 de ani, care el ar fi fost cel care îi vindea acest acid clorhidric și care îl ajuta să verse conținuturile din butoaie în rău. Cât îl avea pe cel de 30 de ani la audieri, de nicăieri s-ar fi aruncat pe geam de la etaj și a murit. Și o spun în ghilimele pentru că, practic, ce s-a întâmplat de fapt, polițiștii l-au bătut atât de tare și s-au enervat atât de tare pe el, încât l-au aruncat de pe geam. Și cum s-a descoperit treaba asta? Ei bine, când a fost aruncat de pe geam, nu purta cătușe. Trecem peste acum, au rămas cu 3 complici pe lângă, care erau acești băieței, nici măcar nu aveau peste 18 ani. Și ei au fost arestați, da, erau bătuți, erau vai de steaua lor, doar că treaba este că eu nu pot să îi văd ca niște complici, pentru că până la urmă vorbim de niște băieți, da, și eu îi văd mai mult ca pe niște victime care au fost obligați să facă toate lucrurile astea, deși Sajid, cel de 17 ani, părea că se cam bucura să fi fost complicele lui. Hai să ne întoarcem puțin la Javed, care n-avea nicio treabă, măi, oameni buni. Deci, efectiv, a zis că eu puteam să omor 500 de băieței, vă rog frumos, trebuie să-mi fiți recunoscători că n-am făcut mai mult, dar 100 este prea puțin. Și motivul a fost că i s-a rupt sufletul când a văzut pe mama lui că plânge în momentul în care a fost arestat prima dată, pe nedrept aparent, că el nu a făcut absolut nimic, deși au fost foarte multe dovezi, și că a fost băgat în arest pentru 6 luni în perioada aia degeaba. Și că n-a văzut pe mama lui că plânge, n-a murit, pur și simplu a fost băgat în arest 6 luni de zile pentru că a făcut o crimă teribilă asupra unui băiețel. Și a zis când a văzut pe mama lui că plânge și a făcut misiunea în cap să facă 100 de mame să plângă pentru ceea ce a făcut poliția în perioada aia. Și pe lângă treaba asta voia să se răzbune pe polițiști și să le dea mai mult de treabă ca să-l caute. Trec câteva luni în punctul ăsta de când el este în arest, ne pregătim de proces și la proces el neagă absolut tot. A spus că el nu a făcut absolut nimic, dar totul a fost o înscenare totală și că el a trimis acel jurnal în care a recunoscut absolut tot pentru că era un experiment social ca să dovedească oamenilor de cât de teribil este acest sistem și câți sunt pe străzi, deși ar trebui să fie protejați. Și pe lângă treaba asta, toți acești 100 de băieței, cu care avea poze, by the way, da, în diferite ipostaze, sunt încă în viață, sunt pe acolo pe undeva și poliția ar trebui să depună mai mult efort ca să-i caute. Doamne, deci m-a enervat cazul ăsta, nu cred că vă puteți imagina. Ceilalți doi băieți, cel de 13 și 15 ani, au primit închisoare pe viață și îmi pare sincer rău că nu am mai putut să găsesc niciun detaliu despre ce s-a întâmplat, dacă mai sunt în viață în ziua de astăzi, dacă mai sunt încă după gratii în ziua de astăzi. Sper că nu. Dar Javed și Sajid au primit pedeapsa cu moartea, iar la tribunal juriul a decis că pedeapsa lui cu moartea va trebui să fie în felul următor. În primul rând să fie strangulat, tăiat în 100 de bucățele, pentru simplu fapt că au ucis 100 de victime, ca după să fie dizolvată fiecare bucățică în parte în acid clorhidric. Dacă mă întrebați pe mine, este o chestie foarte fair. Eu sunt total de acord. La fel cum v-am mai zis pe live-urile pe Twitch, ar trebui să facem o lege, știu că în câteva țări este implementată această lege, să castrăm toți pe și după ce s-a dat această sentință, juriul a mai ținut să spună în felul următor. El este satana în formă de om, este un monstru în așa fel încât este o rușine pentru umanitate să-l numim om. Cât și-a așteptat sentința, bineînțeles că s-a făcut un apel și cei de la drepturile omului au spus că nu ar trebui să primească această sentință, ar trebui să primească pedepsa cu moartea, dar nu să fie pedepsit în felul ăsta pentru că, deși el a comis această crimă oribilă, el totuși are niște drepturi, da, drepturi ca om, deși juriul a spus că el nu este un om, este un monstru, trecem peste și nu ar trebui să fie ucis în felul ăsta și practic era o dezbatere în continuu. Erau oameni care erau de acord, oameni care nu erau de acord, a fost un protest. Era efectiv un punct istoric pentru Pakistan, dar pe lângă treaba asta, Javed a fost examinat de un psiholog și el a spus că este un sfânt și că el a făcut lucrurile astea pentru că o voce din cap i-a spus și această voce a ajuns să fie în capul lui de la vârsta de 20 de ani, când cineva a făcut o magie neagră asupra lui. ज्यादा से ज्यादा फांसी खुदा तो मेरी हस्ती को भी नबूस कर देता अगर खुदा एक आदमी 2 आदमी 3 आदमी 10 आदमी 15 आदमी 20 आदमी खुदा का Deci știu, mă gândesc că omul ăsta nu mai știa ce să zică ca să scape din toată această tragedie pe care a comis-o. Cât se aștepta sentința, cât a fost un balamuc total, fratele lui a ținut să spună că Javed este nevinovat și că totul a fost o înscenare totală, pentru că unde stătea el cu alți 3 oameni să omoare 100 de băieței, da, să îi dizolve în diferite butoaie și tot felul, deși aveau toate aceste dovezi, toate aceste lucruri, fratele lui s-a bătut cu pumnii în piept că nu, el este complet nevinovat, a fost o înscenare
viitoare și că polițiștii sunt cei care se simt cu musca pe căciulă pentru că nu au găsit toți acești băieței dispăruți și trebuiau să dea vina pe cineva, trebuiau să găsească un criminal ca să se justifice pentru faptul că nu au găsit toți băieței ăștia în timpul ăsta. Ajunge pe 8 octombrie 2001, au trecut 2 ani de când Javed este după gratii și toate lucrurile astea se întâmplă în jurul lui și așteaptă sentința, încă nu știe cum va muri. Toată lumea spera că va muri tăiat în 100 de bucățele, dar în acea zi dimineața Javed și Sajid, cât erau în arest, erau în 2 celule diferite, au fost găsiți fără suflare, cu cearșaful în jurul gâtului și atârnat de barele de fier. Automat, da? Oamenii erau ceva genul wow, s-au simțit foarte prost, da, s-au simțit vinovați, poate, nu știu, s-au decis amândoi băgata. În seara asta nu se mai poate, hai să nu mai trăim și atât ar fi fost, nu? Doar că s-a făcut o autopsie și la autopsie s-a confirmat că cei doi au fost bătuți, erau plini de sânge, le curgea sânge din nas, din gură și că toată treaba asta ar fi fost o înscenare, da, ca și cum ei și-ar fi luat viața singuri și s-a deschis o mică investigație care a fost închisă imediat și până în ziua de astăzi a fost declarat că cei doi și-au luat viața. Când de fapt cu toții știm că ei de fapt au fost bătuți până au fost omorâți de către gărzi. Dar e ceva ce a dovedit Javed până la urmă e că tot acest sistem, da, poliția, autoritățile din Pakistan în vremea aceea nu își făceau treaba absolut deloc și a confirmat treaba asta prin moartea lui, dar totuși merita să fie tăiat în 100 de bucățele. Știu, asta este fix părerea mea. Puteți avea orice altă părere, da, avea niște drepturi de om, dar eu nu îl pot numi om după ceea ce a făcut. În 2022 trebuia să fie publicat acest film cu povestea lui, însă cu o zi înainte să fie dat către public, da, să fie dat la cinematografe, guvernul din Pakistan l-a banat. Efectiv, erau ceva genul, nu ne place cum ați pus într-o lumină proastă poliția din Pakistan, autoritățile din Pakistan. Nu era de simplu fapt că tot ceea ce a făcut Javed Iqbal era teribil, era pur și simplu că erau presați că poliția era pusă într-o lumină proastă. Așa că după mai multe proteste din partea publicului care voia să vadă cu nerăbdare acest film, au amânat publicarea lui și a fost publicat în sfârșit în iunie 2023. Nu l-am văzut, vă zic sincer că nici nu cred că o să mă uit la el pentru că am văzut atât de multe mini-documentare despre el, am citit atât de multe chestii despre acest om. Mi s-a urcat la cap, am făcut un documentar despre el, cred că acum vreo 2 ani jumătate pe TikTok și cam aici s-a terminat toată această poveste. Este o poveste teribilă și dacă o știați deja și a stat aici doar ca să vă uitați la fața mea asta frumoasă, vă mulțumesc din suflet, vă iubesc, mulțumesc foarte mult, mă ajutați enorm. Părerea mea nu mai zic pentru că eu cred că v-ați dat seama, cred că e primul videoclip în care sunt atât de, nu știu, nonșalantă, nici măcar nu știu ce înseamnă cuvântul ăsta și eu îl zic aici. Eu încerc să găsesc tot felul de cuvinte noi ca să par și eu mai inteligentă. Trecem peste. Vreau să o părerea în comentarii, sunt foarte curioasă de ceea ce credeți despre acest om. Eu sunt aici în fiecare sâmbătă dimineață la ora 10 și miercuri seara la ora 6 unde facem premieră, iar miercuri dăm cadou un membership unui privitor care este foarte activ la noi pe platformă, este aleatoriu. Sunt pe Instagram, TikTok, Twitch, nu uitați veni și acolo unde intrăm în fiecare duminică seara la ora 8 și vorbim despre cazuri românești. Se mai schimbă orele din când în când sau intrăm în timpul săptămânii, vă anunț la mine pe Instagram. Mai avem un cont de YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postăm tot felul de vloguri diferite și mai includem și chestii despre criminali și vreau să mulțumesc în special membrilor acestui canal care mă susțin și felul ăsta, să știți că vă iubesc din suflet, acolo aveți videoclipurile în avans și mai aveți story time-uri din viața mea personală, cam asta este perioada în care eu am o licență de dat la facultate, ultimii meu ani, yay! Și probabil postez mai puțin decât de obicei, dar o să mă întorc în forță, nu vă panicați, pentru că după ce termin anul ăsta de facultate o să mă dedic 100% acestui canal de YouTube și celuilalt, ok? Așa că până trauma viitoare, stay safe. Am uitat să vă zic, dați like, comment, share, subscribe, tot ce zici la finalul unui videoclip pe YouTube. Mă ajută enorm, mulțumesc!